Mai. Tu te fii atent în fața lor, la pur. Care vedea. Ce vrei copile? Cât vrei? Cât vrei? O să stau sub pat. Cum să fi mamă ta? Ua, mor. Hai, bă, du-te, tată, bă. Mă break your face. Hai, mă. My child of bottom, come close to me. Nu scuzați. Ce este omul tu? Ha? Zi-mă, ce ai zis? Eu? Why? Suc, mă, suc. Bă, ia și ceva de mâncare, bă. I'm thinking. Yeah. Ha? Ce? Mergeți mi să-mi cumpăr ceva? Ce să spun? Pune acolo, că zic eu. Prezervativ. Ce e din ăla? Deci stai și zi. Bă, dă-te, du. Hai, mai mult de 5. Dar tu câți bani ai, bă? Niciunul. Păi și cum îți iei de 5.000 diva? Nu mai acum, m-am trezit că asta, nu trebuie să râdeți de mine, da? Bagă în gură acum. Hai, mă. Te rog eu. Îți dau 3.000. 3.000 de lei îți dau, pe cuvânt. Bă, 3.000 îți dau. Ești nebun. Ce ai, bă? Ce? Ai ceva în ochi? Ha? Vorbește cu camera. Hai, mă, tu și ea vorbește cu Hai. tine, nu-l auzi. Hai. Nu fi timid. Stil tipic. Eu am uitat de la... Ce râd? Tata mi-a dat mâna. De 2 lei din asta? Și uite cât i-a luat. Ha? De atât de mult să aici. Nu mă mișcam. Salut! Poate copii. Da, da, da. Ce-o zis, mă? Numai atâta. Bă, ce mai... Take my strong hand.